6 zodii care au multă vrăjeală și te seduc instant, fără să vrea neapărat ceva serios. Zodia Săgetător. Prin spiritul lor liber, te atrag într-un mod jucăuș. Implicarea lor emoțională vine doar dacă le oferi o experiență autentică și palpitantă. Zodia Berbec. Sunt amanții perfecți, pasionali și pasionați de aspectul fizic și de sport. Mare grijă! Nici n-a pus să dai seama când ai ajuns acasă la ei. Zodia Vărsător. Te atrag cu spontaneitatea și genialitatea lor. Niciun moment alături de ei nu este previzibil. Este Zodia Leu. Cu ei viața ta se poate transforma rapid într-un reality show romantic plin de pasiune și dramă. Zodia Gemeni. Mereu în căutarea partenerului ideal, caută oferta cea mai bună și nu se sfie să o facă și în paralel. Zodia Pești. Peștii sunt maestri ai seducției subtile, adevărate ispite, adoră să trăiască povești de dragoste secrete, unde fiecare moment îi ajută să conștientizeze adevărata personalitate.